Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face ciorbă de porc la grec. Pentru această rețetă ne trebuie 800 de grame de carne de porc fără grăsime tăiată în cubulețe, 400 de grame de smântână simplă fermentată cu 20% grăsime, 3 cepe medic tocate fin, 3 morcovi tocați cubulețe, o bucată de rădăcină de țelină cubulețe, o bucată de rădăcină de păstărnac tăiat în cubulețe, un ardei gras galben cubulețe, un ardei capia cubulețe, 4 gălbenușuri, 50 de ml de zeamă de lămâie, 50 de grame de orez, o lingură cu pătrunjel uscat, sare și piper. Am pus carnea la fiert în 2 litri și jumătate de apă și o lăsăm să fiarbă pentru 30 de minute, îndepărtând spuma ori de câte ori apare. După cele 30 de minute, carnea este pe jumătate fiartă. Acum punem ceapa, morcovul, țelina, rădăcina de păstărnac și ardeiul roșu și galben. Adăugăm piper, cam o linguriță, și sare. Amestecăm și lăsăm să fiarbă acoperit până ce legumele sunt bine fierte și carnea la fel. După 40 de minute carnea și legumele sunt fierte, luăm capacul și punem orezul și lăsăm pentru 10 minute să fiarbă. Cât timp fierbe orezul, amestecăm gălbenușurile cu smântâna. Pentru asta am luat o cratiță încăpătoare în care punem gălbenușurile. Peste ele adăugăm smântâna și amestecăm cu un tel. Apoi punem zeama de lămâie și pătrunjelul și amestecăm bine. După ce orezul s-a fiert, închidem focul și luăm câte un polonic din supă pe care îl punem peste smântână. Amestecăm bine și continuăm să adăugăm. Adăugăm 7-8 polonice. Facem lucrul acesta pentru ca amestecul cu smântână și ouă să nu se taie când îl vom pune în supa fierbinte. Acum luăm amestecul pe care l-am temperat și îl turnăm în supă. Amestecăm, potrivim gustul de sare și piper. Deschidem focul și așteptăm ca ciorba să ajungă la temperatura de fierbere. Acum este nevoie să amestecăm în continuu. Ciorba a început să clopotească, închidem focul, mai amestecăm puțin, acoperim și o lăsăm să se răcurească puțin, apoi o putem servi. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!